even get to cross. Trebuie să înregistrez la Dumnezeu. Ah, gata. Salut, bine ați venit. Și-o închidez. Aici ecran. Astăzi vom juca CSGO. Să-l deschidem. Apropo, cu mine este Ștefan. Salut! Poți să zici că m-am vitejit ceva. Așa, astăzi vom juca competitiv. Numele meu este Cotrin. Și să jucăm competitiv pe CSGO. Uitați cum se deschide. Istoria locală. Și asta e. Și uitați cum a început. Unde mouse-ul? Hai, vin? Ok. Stai, bă, nenea. Ok. Conectare, deci vreau doar dus 2 și nuc. Uite asta și... De start. După cum vedeți, am făcut silver și aproape că trec level-ul. Să vedem ce nivel e un skin. Sus curios ce skin-ul spică. Mia? Ia mă uit puțin. Ștefan a mai jucat da. de mult CSGO și l-am luat la level. N-am mai jucat mult. Acum dacă mai fac un match, eu am level 10, el are level 9. 9. Și dacă mai joacă 2-3 meciuri, are silver 2. Și le câștigă normal. Am vreo 3 meciuri. Cam așa. Nu mai găsește el. Ștefan, cât durează la tine, eu mă joc pe telefon. Bă. E, că tot ai zis mă joc și eu pe telefon. Eu mă joc Score Hero. Eu mă joc jocul Tomiță. Ce joc cu Tomiță? My Taking Tom. Știi ăla? A, mai tare sunt Tom. Da. A băgat un update nou. Tare. Shit, 5 Artificial. Gata. Vă votează. Let's roll. Se încarcă și uneori se încarcă mai rapid ca la Ștefan, asta nu pot să cred. Dar totul se întâmplă. Bă, important este că se încarcă, nu? Foarte De vreo important. 20 de ori. Foarte important este că se încarcă. Poate stai aici până la tot meciul și nu mi s-a încărcat. Cum așa? Orice trebuie să faci. Kiss. Oh, mă bucur că nu de la tieră pot să stau camp. Eu mă bucur că ne dă la CT că stau cam. Dar nu te dă la CT. Atunci nu-mi place competitivul ăsta, o să le pierdem. Dacă stăm la CT în prima rundă, pierdem toate competitivul. Dar dacă joc ăștia praf, uite, avem și un bot. Uite. Mai Dar așteaptă să vină cu toți, Ștefănică. Cât de greu să fac. Play un bot. Uite-l!
Nu pot să cred. Nu pot să cred așa ceva. Cel mai porcărie joc. Să-l omoare pentru tine. Deci mă, ăla se ascunde în B. Eu trag. Uite-l pe ăsta-i. Cine a fost drag care a murit? Hai, boloasă-mă! Pisica ta. Vezi, mă, nu moară pisica. Moară, mă, pisica aia. Ești, mă, acasă. Bă, vezi cum primesc cu plăcere. Ca toate echipa. Nu mai am bani de ani. Am omorât-o pe toți trei, fericit. Da. Toți patru, de fapt. Ce skin șmecher la M4A4 în jos. Nu, țăranul cu AVP. Eu nu. Asta o jos sunetul ăla. Mă, ce Glock șmecher. Mă, ce căcat fac asta. Deci am o vinuță mică și mie să de pe jos. Urăsc mereu la CT. Catero. Bă, da, dă-i încolo, bă, gata, bă, m-am enervat. Toată echipa mai are bani de ară. Băi, bă. Deci ăla e săritură. Deci eu când am sărit, eu îl pau gând de cap. Ori. Puteam să dau și eu aici pe ăla, că m-am văzut, dar pana mea. Bă, ce goală, bă! Bă, ăla cred că e bun, bă. Asta, bă, s-am făcut. Bun, da. Ori ăla cu consola este hacker, ori Mr. Gamer e hacker. Bă, deci da așa. What? Bă, ești nebun. E greșeala mea arată în mură. Vreau să-mi iau tec. Măcar spalul lor. Nu tragem în noi unul în altul, ok? Da. I'm throwing a flashbang. Ca eu una. Bă, vină un Baker Store. De fapt, nu te duce în Baker Store. Murit? Nu. E pe ăsta rampă. ce coming in, man. A, să zic ceva. Când, de exemplu, dacă apeși pe F, ești armat, poți să tragi. Da, ce faci? Asta, Ce faci de pe... Bă, atent, deci ca 30 de runde. Mamă, cum i-o dă. ăsta e bun. Tare, bă. Dar cum ar fi să fie... Nu, ar fi la... Bă, Nița, bă. E mort, prea mult. Bă, unde-te? Ascunde bine. Ascunde-te, gică. Trec secundele. Minutele. Mile secundele. Da, mă, da. Ia că bine. Bă, dar asta nu joacă la sunet. Da. Ce, tu crezi că eu joc? Eu joc. Eu nu am căști. Că dacă Dar nu, pun eu căștile, după aia nu am mai... căști, dar am sonor datare. Deci eu dacă pun căștile, după aia nu mai auzi după mine. Ce zic? Dacă am bomba, bagă-te în față. Aaa, ce bani!
Bă, de ce m-a blocat, bă? Țiganul! Mor țiganul. O, da, băgați-vă, bă, în față, eu primul. Sper să mor. Eu mai am 9 viață, cum să nu mor. Pe 90, yay! Nu sunt bun ca așa ceva armă. Yay! Unde pui mei planțioară? Am murit. Și mor. Ridică pot. Avea famat. Hai bă, am murit la foarte bun. Hai să luăm un repet. Mergi pe short și o să am bomba. Ba, nu ai. Ba, o am. O ai, da. Ăla a jucat pe singur, de aștept să văd cu mare. E Vali. Deci Vali o să mor. A murit deja. Bravo, trebuie să mă duc. Nu mai duc. Bă, ce prost, deci era unul în spate. Nu-mi fama să. Bă, du-te, bă, să moară. A zis că nu mai duc la BP. Hai să stăm aici. Bă, ce prost să mă las să mor. Au venit țiganii din spate. What the fuck? Ce vă pasă, mă? Happy long. Go long, please. Polon, eu cu te cu polon. Hai, lasă-mi. Flashback. Bun, mai polon, duceți-vă voi. I-am dat, bă, i-am dat. Ăla era cel mai bun din echipă, ăla care am trecut. Bă, ce țigan! Ce țigan! Bă, dar e prost, Paul! Ce-te? Ăla care a furat aurul, e prost! Prost! Care mișcă! Pierde meciul. Prost, Se știe, bă. bă, prost. Bă, dacă îi bati cu toți. Wow, dacă îl bate și pe ăsta. What the fuck? Bun. Bă, ce vrea asta cu pistole, ești nebun? Kill him, please. L-a aruncat, ești bun. E foarte bun. Du-te. Dă-și mâncarea nebun. Ah, yep. Blessing. O văd toți acolo. Du-te. Short. Ca să bat cu un complot. Bă, tu nu vezi că distragi atenția. Eu distras atenția, acum nu mai apuc să zic la mesaj. Ia să vezi și eu caut el acolo. O găsit-o. Prea târziu o găsit-o. What? Aoleo, mai bine la mora, nu, Ștefan? Da. Deci, bă, eu știu când difuzează bomba și când nu. Vali dă bomba, mâncați aici. Black dă bomba, mâncați aici. Let's go. Care-i Black? Hai, bă, vină cu apă. La verde. Bă! Ăla verde dă bomba! Black! Cu ceapa ta, dă-mi-o! Aaaa! Bombă! You pick up the bomb.
No. Mergem pe lung cu băieții. Mergem pe lung. Poate unul cu sniper. Cine sniper? Uite-l pe ăla, de al nostru și eu plantez. Bă, ai bomba, da. Că plant. Plantez bomba așa și o plantez, uite așa. Am plantat-o, uite așa. E foarte șmecheră. Am plantat-o, uite așa. Și mă duc pe shot acum. Bă, tu apărat. What the fuck? Deci, bă, vrei să zic ce mi s-a întâmplat? Vezi că e acolo. Acasă să zic ce mi s-a întâmplat. Bă, apără bomba. Bă, sunt 2v2. A, fugi, că e crudează, n-au șansă, fugi. Oricum dacă... We are going to do this. Trebuie să păsești găuri din oarucă. Ai grijă că pot veni ăia. Eu am câștigat și una rundă. We must move. Unde mergem, domnul șef? Domnul șef, tu nu mai zici nimic? Mă concentrez. Mai zic că... Ce fac cu treaba? Bun, nu mai dau niciun, că mai am 5 viață, nu te duc. Grenade. Super. Cămaș de black. 1B. Știi ce a făcut Black ăsta din echipa noastră de căcat? Știi ce a făcut? Deci, el a aruncat bomba și mai aveam unul la viață. Desigur că cu bomba mi-a făcut de la viață și a murit. Vezi că mai e unul acolo. E cu bomba lui de căcat. A, bă, Black, acum e 7 căi, dar eu un chip de mor. Și mori. Cum cheamă, mă? Bă, ce prost. Black, go. Dă-i, bă, funul, dă-mi, bă. Meci mirobolan. Deci dacă îmi scade din rang, mor. Câte meci ai pierdut azi? 1. Let's go. Dacă pierzi 2 nu scade nimic. Dacă pierzi 3 scade. I'm throwing a flashbang. Am zis dacă scade din rang, mor. Asta am zis. Nu scade, One zic eu. long Dacă ai pierdut un meci, nu scade. Pierzi 3 meci. Vine cu fama! Bă, pisicuța asta. Ce pisică? Mă omoră pisicuța în costum. Ah. Ăla e Mr. Gamer. Măcar ăsta să o iau mai pe tot. Ce Da, ăsta e face destul de Black, bun. mă? Asta Ai, bă, dă-i tu kick. lui cine? Lui Black. Uite ce face. Lasă-l. Mai dau eu o dată dacă mă mușă. Eu nu pot că de la 2 și spun. Flashbang. Poftim. Don't kick. Don't kick. Please. Pe dă-mă încălcat acum. Nu se mișcă de asta. Bă, ce Kick! Stâmpit la cap. Bă, nu mai vorbi Bă! urât. Bă, nu mai vorbi urât că filmez, bă. Bine. Bă, dar l-au scos pe unul afară din echipa celor. Super. Este, bă, 4-5. De la 4-4 pot să-l scotem. Și pe ăsta... Go, go, go. Uite, long. Merge cu long. Bă, long, Vari, du-te. I'm throwing a flashbang.
Pe short, pe short. Bă, short! Bă! Am murit. Am zis pe short, dar voi... Short. O, ce ai făcut? Ăla-i bot. Bă, mă moară botul. N-a murit botul. Stai că botul. Bă, era bot făcut de ăla. Ia seringa. Vreau seringa. Dacă mai stă o dată AFK, nu stă AFK bine. Take care of yourself. Vreau Happy seringa. B. Vreau seringa cu skin-ul Abyss. Abyss. Mă duc cu Abyss-ul. Bă, sunt acolo. Bă, eu am seringa. Du-te tu primul. Bă, și nu coa. Nu. Da, bă, că era unul la B. Nu mă n-am și unul. Hai mă, că mai sunt doi. Au AVP. Vino cu A pentru AVP. Ești bă. Dar nu vreau AVP oricum. Eu mi-am luat AVP cu skin. Dar nu vreau AVP. Bine, am vrut. Am luat. Dar ce șmecher de skin-ul este... Bapal, nu pot să pun, să știu. Nu pot să... Vreau că ești dragul rău. Hai, da. Throwing a flashbang. Hai, să vezi ce headshot-ele dau în pui. I'm throwing a grenade. Bă, dacă ai văzut că nu-i nimeni, de ce... Bă, dacă n-ai văzut... Ai văzut că nu-i nimeni, de ce tu dai? Molotov. One short, 50 HP. Nu-i nimeni, nu. Bă, ești nebun. Uite-l. Wow! Bă, dar ce vreau să fac? Ce te-a schimbat pe cât să fac? Ferească-mă, Dumnezeu. Vezi dacă mi-au seringa, mi-am luat seringa. Hai pe B. Hai B short. B short? Move it. N-am auzit numele ăsta niciodată. E short, am auzit de B. Dar nu short, B short. Ce? Acum B e simplu. Nu las cări. Băi, hai în B simplu. Bă, uite, nu-i nimeni. Nu-i nimeni. Sigur că era la VP, mă. Sigur. Du-te-și pe ăla. Bă, Du-te-și pe ăla. ferească-mă. Bă, e jos acolo, du. Bă, Bă, dar ea nu am scos complet ăla. bă, cred că noi suntem, din echipa noastră, suntem cei mai buni. Da. Flash. Uite, eu sunt pe al doilea loc, trebuie să min. We shall rule the day. Dau bomba? Dă-mi. Ia bomba. Decoy. Mai mergi în B. Ca țăranul cum să scăp. Am murit B. E, oricum avea nevoie de ăla. Bă, am zis un B, nu pe scări. Ceva. Ia bomba, bă, dar prost. Nu vede bomba, mă. Că nu-i nimeni acolo, bă, dar ce... Așa, bă, nu te du acolo, du pe partea cealaltă. Acum mor, să vezi cum mori. Uite-le, ți-am spus? The bomb is B. No tunnel, go not tunnel, go mid B. Doors. Bă, eu i-am zis, dar nu mă ascultă nimeni de aici. Ștefan, i-am zis să-și duc acolo.
Vino încoace și faci cum îți zic eu, da? Da. Dar cine sunt eu, porunca ta, Go, mă? my friends. Da, acum puțin peste ceafă. Da, că nu mă ajung oricum. Da, puțin peste ceafă. Throwing a flashback. Da, puțin peste ceafă. Bă, du-te repede, așa omoară, bravo, le-ai omorât. Unde-i bomba? Da, ăla. Bă, dar nu știu să tragi. Tragi. Du-te pe porțile alea, bă, e unul la porți. Uite-le, uite-le, bă. Ce bine, ce bine. Bă, e șmecher, mai știu, bă, da, șmecher. Bă, te șmecher mafio, cine ai, bă? Văd MRG Pro. Uite, una acolo, bă, întoarce-te. E, lasă-mă în pace cu ăla. Vin aici să-l omor pe la sniper acolo. În spate, Aha! AVP-ul. Aha! Bă, în spate. Nu ți-ai dat seama că e în spate, ferească-mă Dumnezeu. We will drive them from our Bă, land. sticker. Unde v-ați dus, boss? Să vezi ce fac eu banii pe... Nu pot să fac banii. Flashback. Nu știu cum fac banii pe... Bă, nu te duce în B, că-s doi. Sniper, am doi. Hai, Vali! Mă dai proști, Vali. Hai, scarga ăsta cu acau. Hai, Vali! Bravo, Vali. Vali, Asta fac Vali, eu. vorbești română? Hai, Vali, cu sniperul, dă-te! Vali, ești cu main? No, just English. Hai, Vali! Yeah! One more. Go! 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 Fuck me. Vino cu asta, arăt că o să faci treaba de șmecher. Bă, cu acau... Nu știu să joc. A, știu, dar nu. Dar nu, Vali, tu ai dat sau ăsta? Bă, dă-te, bă. I'm throwing flashback. Bă, mai am 2 HP. Bravo, Vali! Du-te, tată, du-te! Bravo! Fucking Doge! Bravo, Codrinele! Du-te, du-te, du-te! Du-te! Du! Du-te la unde și Ce vrea să fac? Mai aveam 2 HP. îi puteai să-l iei! Dar are căpta. Uite-lea, bă, uite-lea. Uite-lea, uite-lea. Ce prost. Boss! Probleme! E cam fac. I'll take long. Codrine, e cam fac. Ce facem? Pierdem meciul? Scădim Te-omor. din rank amândoi? Ne omorâm unul pe altul. Move it. Nu glumeam. Scazi tu din rank sau eu? Tu, Tu. tu. Tu ești primul meci care joc. Oricum nu o să scazi din rank dacă mai joci un meci și-l pierzi. Bă, da, mă sună un pe Skype, lasă-mă în pace. Joc aici. Concentrez. Bă, dar mă enervez sincer.
uite-l, bă, înapoi! I-am dat lamă! Bă, ești nebun, i-am dat lamă. Bă, vezi cum mai intră unul cu silver. Ștefan ne-a dat lunul lamă. Bă, vezi cum mai intră unul cu silver. După meciul ăsta. Ah. Bă, vezi, i-a dat lunul lamă. Bro, nu. Hai, bă. Eram afecat pentru că m-am uitat pe Sky. Gata, hai. I-am luat fai să am lag. Nu mai am lag. I-am Bă, dat meu! dublu. Am dat dublu headshot, bă, ești nebun. Bravo. Bă, bravo. Go, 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 go and kill him. Oh. Du-te, Vali! Bă, cum Vali are 100% viață? Hai, Vali, știu că poți să... Deci că eu vorbesc română. Nice, Vali. Du-te, Vali! Mi-am luat și un diffuse kit, mi-am luat și un MP-ul. Bronzul meu seringa, dar n-am putut. Mi-am luat M4A4. Că M4A4 costă mai puțin decât M4A1. Pe cât costă în patronul? 3000 și ceva. Pe 3100 costă. Ce? 3100. Mi se pare că 3500 și ceva costă în M4A4. Nu știu că am văzut. Ah, bă! Știi pe Kenny? Am un prieten care îl cheamă Kenny S. Și Bombsei. unde mai avem pe Bă, eu tot cred că stero și am tras în ăsta în verde fără să vrea. Bă, cum bă, aia? Bă, vină una. Bă, vezi că... Ce stai, tu ești ce tu e? Bă, eu cream că ăsta e inamic. Și eu. Uite ce bă, mamă. Cream că ăștia sunt inamici. Ia să spui. Ăla e inamic. Bă, vreun AVP pe acilea? Mai bun decât... Te văd, fraiere. Te văd, fraiere. Shotgun are? Vali! L-a omorât! L-a omorât pe Vali! Bă, vino na, vino na! Că e cu bomba! Bă, go B, the bomb, man, go B. Rush. Go B! Bă, e man! Ah, go A, rush. No, rush, rush. Da. Defuse, defuse, defuse. Nice, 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 nice. Oricum am putea și fără defuse kill. Asta are 6050, bă, ești nebun. Ce? 3900. Ooleu! Vali avea vreo 8000. A, costă 3100. Ah, M4A1. la fel costă. Da. E foarte de mai. Unde ești? O, spre B. Bomb is long. Dă-ti din fața mea.
scapăm aici. Bă, aici e bomba! Laying down smoke. Cam ăștia mai vin fond. Scapăm. Ever, never, never, ever. Ever, never, ever, never. Ever, never. Uite ce șmecher skin! One CT spawn. Nu sunt pe spawn. Mă putu banii! Aha! Aha! Aveam 3 viață. Știga runda. Fără mine murați, nu? Bă, Codine. Dacă nu l-am eu pe faza acolo, poate mă mura. It's over with. E bine că am făcut fazul tău. Mai ai niște bani? Trebuie. Te-ai scăpat și... A, 3000, nu ai 3100? Mi-am cumpărat deja din patronul. Și nu pot să cumpăr două de aceeași chestie. Pe una mi-o Ai văzut, mai am făcut doi. Pe una îmi dădea mie și după... Una-i dădeam lui Gigel. Nu, una îmi dădea mie și după îți cumpărai încă una în 4 1. Păi am deja unul din patron. Unde? Nu știu unde. O, mă duc până. Păi viață. Bine, știu că nu e nimeni. În B. Cum ne-a scăpat? Deci, prof. Bă, ferească-mă Dumnezeu. Ia, tu făceai. Da, E amândoi. da. Tu dai și bomba. Poate că nu reușeam să dezamăsesc, dar să mor reușeam. Bă, dă și... Bă, O am. Let's go, people. O am bănuți, am 500. Sari. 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 Bar. Flashbang. Flashbang! Power beat! Let's go, let's go! Du-te, Vali! Du-te, Vali! Du-te, Vali! Come splendid, una nana, utu! Utu! There's only one left. Just carry. go fuse, the fuse man, the fuse. Ce proști! Ah, Nu m-a văzut când am explodat. Am venit aici ușor, am morpăs, dar am pus de fus. Am trebuit. Nu știu. Până mă, nu mai pot să cumpăr odată aceeași armă. mi-o arunci mie. Hai, faceți schimb de arme. Bă, faceți schimb de arme. Ce armă e aia? 4x4. Ia, hai, vreau să văd cum joc. M-am încercat, vreau să joc. De fapt am încercat, dar nu mi-a plăcut. Vezi că asta are recurs. Are și skin a mea. Cum e arma? Bă, B, e B. Da, da, cum e arma? Că am murit. Cum e arma? Îți place? You guys A. Cum adică? Ți-a plăcut E4x4? N-au jucat pe aia? Ți-a plăcut? Are pistolul tău, bă, are pistolul Deci tău. că n-am skin. Go be fast. Fast. Bă, se mișcă în rapid, hai.
Nu putea să se... Bă, ferească-mă. Am trecut levelul. Ce mi-a dat și mie? Ce mi-a dat? Mie mi-a dat o cutie. Bă, nu mi-a dat nimic. Bă, da. De ce nu mi-a dat nimic? Am trecut levelul. Nu-ți dă. Tu te mai scrie. Ce minunat De că ce ai. nivelul 10? Bă, mie mi-a dat o cutie, vezi? Da. Era un pe 250. Bă, dar am trecut levelul. Bă, nu mereu îți dă. Da, da, sunt tot level 10. Sunt level 10. A dat cutia. Bă, jucăm și cu ăsta de silver. Hai. Eu vezi că n-adaug în conf. Ok, cam atâta pentru azi. Ne vedem data viitoare. Stai, bă, acum nu mai am timp.